Se pare că după o bună vreme, tabletele revin la modă. Și de ce spun acest lucru? Dacă mai țineți minte, acum ceva vreme, piața oferea niște tablete cu specificații entry mid-range, adică nu aveam cine știe ce ecrane, procesoare, RAM și așa mai departe. Evident, în ultima vreme, Apple și Samsung se bat care sunt mai tari pe partea asta de experiență și de a avea dispozitive integrate unul cu celălalt. Evident, și tablete, Tab S7 cu iPad Air Pro și așa mai departe. Ideea e că și Huawei are ceva similar, ceva care să-ți capteze atenția, ceva care să-ți ofere o experiență de utilizare similară cu cea a competiției. Și asta fără să spargi banca, cel puțin la momentul acesta la care facem acest review. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom discuta despre Huawei MatePad 11, tabletă ce suportă pen și tastatură. Asta înseamnă că ai putea să ai o unitate de productivitate în miniatură. Și vom vedea imediat de ce spun acest lucru. În ceea ce privește experiența de unboxing, este foarte simplă. Pe lângă tabletă avem alimentatorul de 22,5W, cablul USB Type-C, un dongle de la USB Type-C la jack 3,5 și cheița pentru sertar. Hai să vorbim acum despre tableta în sine. Cântărește undeva la 485 de grame și are o grosime de doar 7,3 mm. Diagonala display-ului este de aproape 11 inch, iar device-ul este destul de manevrabil dacă ai mâna destul de mare. În caz contrar, poți să ții tableta așa cu două mâini și să tastezi fără absolut nicio problemă atât în poziția portret cât și în poziția landscape. În ceea ce privește execuția, îmi place foarte mult, nu îți lasă senzația de device ieftin, este construit și asamblat cu grijă și îți dă feeling-ul de produs premium. Așadar, nu am de ce să mă plâng. Bineînțeles, prețul acesteia se reflectă și în calitatea construcției. Da, mi-aș fi dorit să aibă măcar o ramă de aluminiu, însă să fim serioși, majoritatea dintre noi folosim genul acesta de dispozitive cu o husă. Tableta încorporează 4 difuzoare tunate de Harman Kardon și vom vorbi despre calitatea acestora puțin mai târziu în acest videoclip. Mai avem un buton de power cu accent roșu, cele două butoane de volum plus și volum minus, un port de încărcare USB Type-C și în final avem și un sertar ce suportă card microSD. Atenție, modelul acesta nu are 4G, deci nu putem să băgăm cartelă, este o variantă Wi-Fi only. Pe spatele tabletei găsim un modul de cameră cu un senzor de 13 megapixeli, un blitz și încă o gaură pentru microfon. Camera de pe față este poziționată central, asta înseamnă că nu trebuie să te uiți într-o laterală sau cealaltă atunci când vorbești cu cineva și are o rezoluție de 8 megapixeli. Acum, pentru că Imperial este singura persoană care s-a înghesuit la videoclipul anterior să dea un comentariu cât de cât decent, review-ul acesta îl facem împreună cu tine. Și credeai că nu te ascultăm. Cât de bun este ecranul? Ei bine, avem un panou IPS la 120 de Hz, 2560 pe 1600 de pixeli și o diagonală de 11 inch. Ecranul este evident ultra fluid și în combinație cu elementele colorate ale sistemului de operare, experiența de utilizare este premium, aș putea spune, pentru că nici măcar laptopurile în această zonă de preț nu au un Full HD decent, dar emite un 2K Plus la 120 de Hz. Așadar, hands down la capitolul display. Cât de bine se aud difuzoarele? După cum am menționat și mai devreme, sunt 4 la număr, tunate de Harman Kardon. Calitatea este suficient de bună pentru o tabletă. Evident, nu o să faci un mare party de 1000 de zile, în schimb, calitatea este suficientă pentru videoclipuri pe internet, filme, seriale, desene animate și mai știm noi ce altceva.
Cât de bine merge în Fortnite? Evident, vom vorbi acest lucru la capitolul gaming, așadar nu o să uităm acest lucru. Mergem mai departe. Cât de rapid se încarcă ea? Ei bine, încărcătorul este de 22,5W, iar acumulatorul de 7250 de mAh. Nu am descărcat-o până la 0% pentru că nu am obiceiul acesta. În schimb, în 20 de minute s-a încărcat suficient cât să filmez acest review sau, în cazul în care mergi cu trenul, să te uiți la un film de vreo 2 ore și 20 de minute. Cât de mare are bateria? Am spus deja acest lucru. Ce materiale au fost folosite pe spate? Plastic pe spate, plastic pe ramă, sticlă pe față, însă producătorul nu specifică ce fel de sticlă este. Cât de bune ies pozele cu această tabletă, pentru că am auzit că vine cu 13 megapixeli pe spate. Da, ai auzit corect. Calitatea foto este suficientă pentru a poza documente și a le transforma în PDF sau în text. Este suficientă pentru a capta un cadru descriptiv. De exemplu, să spunem că lucrezi în imobiliare, ai tableta, faci programării și așa mai departe. Vrei să tragi un cadru, să arăți unui client cum arată o cameră, de exemplu. Calitatea este suficientă pentru acest lucru, însă vă rog eu frumos, nu mergeți la concerte și în alte adunări sociale și faceți așa poză cu tableta. E cringe, chiar e cringe. Să ne spui dacă are jack pentru căști. Din păcate, nu avem jack pentru căști, avem în pachet un dongle ce îți transformă din USB-C în jack 3,5. Nu văd un lucru rău, având în vedere că tableta o folosești mai mult în zona de, eu știu, laptop, o iei cu tine undeva unde ai nevoie de un ecran mare, dar cel mai probabil sunt și alte persoane în jurul tău. Iar aici mă refer în metrou, în tren, în avion și așa mai departe. Dacă ai o pereche de căști, mi se pare mai confortabil de manipulat o tabletă în această situație, evident pentru că nu ai un cablu de care să-l agăți de o geantă, o cotieră și așa mai departe. Nu văd un motiv rău că tabletele nu au mufă jack. Mai avem de vorbit despre sistemul de operare și experiența de gaming, dar înainte de acestea, aș vrea să vă prezint și accesoriile. De ce? Pentru că acestea completează experiența pe care o poți avea cu această tabletă. Aș vrea să încep cu penul. Este a doua versiune de Pix de la Huawei. Are mai multe puncte de presiune și o precizie ceva mai mare. În ceea ce privește confortul pe care îl ai atunci când ții acest pen în mână, este similar cu un Pix clasic. Greutatea, din nou, este similară cu cea a unui Pix clasic și îmi place foarte mult din acest punct de vedere. De data aceasta nu se mai încarcă pe USB tip C și nu mai trebuie să-l conectezi la tabletă ca să-l împerechezi. Pur și simplu îl scoți din ambalaj, l-ai prins aici, ai activat Bluetooth-ul și cu asta basta. În ceea ce privește bateria, momentan este la 100%, nici nu l-am folosit într-un mod foarte abuziv, dar s-ar putea să te țină măcar 2-3 zile de utilizare extensivă. Hai să punem Pixul aici la încărcat și să folosim tastatura. Tableta se prinde în această husă cu tastatură magnetic, ceva de genul acesta. În momentul în care am atașat husa, am două opțiuni. Una sau două. Depinde de unghiul dorit. Singurul neajuns pe care îl are această husă este aici pe spate. Magnetul este extraordinar de slab și în momentul în care mișc tableta sau fac așa, din greșeală, dacă am dat peste masă sau mai știu eu, tableta are riscul să cadă. În schimb, magnetul de la bază este extraordinar de puternic și îți trebuie ceva forță în degete ca să o declipsezi. În ceea ce privește tastatura în sine, Huawei chiar a nimerit spatierea între taste. Spre deosebire de o tastatură clasică, ceva de genul acesta care este imensă, aici avem o versiune mult mai compactată. Tastele sunt suficient de mari ca să poți să le nimerești fără absolut nicio problemă. Travel-ul este satisfăcător și chiar dacă nu este mecanic, această membrană de dedesubt are un clickiness, să-i spunem așa, foarte satisfăcător. Acum cineva o să se ia de mine că am folosit cuvinte în engleză. Tastatura este
extraordinară pentru a scrie text și a edita documente. Hai să vorbim despre sistemul de operare. Huawei încearcă să creeze un întreg ecosistem în jurul acestui Harmony OS. Tableta rulează versiunea 2.0.0. Mulți spun că este Android cu skin. Nu este chiar Android cu skin, este un fork al kernelului de Linux în jurul căruia Huawei a construit acest sistem de operare. Da, are și cod de la Android și are funcționalități pe care le-am întâlnit la Android. În schimb, este ceva diferit în spatele acestei interfețe. Se aseamănă foarte mult cu Emotion UI, adică are aceleași linii de design. Iconițele au un contrast puțin diferit, au mai fost finisate pe aici, pe acolo, pe la colțuri și așa mai departe. În schimb, avem ecranul principal cu toate widgeturile și aplicațiile puse la oaltă, iar în stânga de tot avem un fel de meniu cu scurtături, widgeturi și un flux de știri. Aici, unde avem aceste widgeturi, Huawei le numește momente. Nu pot să-mi pun absolut ce widget vreau eu. Dacă ținem apăsat lung, Discover, aici avem o listă destul de scurtă cu servicii și alte aplicații cărora putem să le punem widgeturile în acea zonă. Hai să ne întoarcem la meniul principal, unde aici este schimbarea majoră, să spunem așa. Evident, avem un dock în partea de jos de unde putem lua aplicațiile sau le putem pune la loc pentru acces foarte rapid. Aici, în partea din dreapta, apare aplicația pe care am folosit-o recent. De exemplu, dacă deschid acum setările și mă întorc pe meniul principal, au apărut aici setările. Cu cât folosești mai mult tableta, îți vor apărea până la 3 iconițe aici în partea din dreapta. Câteva aplicații de sistem au widgeturi. Acestea au o bară de desubt și dacă ținem apăsat, avem aici un meniu care se numește Snippets. Apăsăm pe el și putem da scroll prin diferitele widgeturi pe care aplicația le are. Luăm unul și îl punem undeva pe home screen. Ce e al lor și n-am mai văzut până acum sunt aceste foldere mari. În ideea în care pot să apăs pe acest folder și mi se deschide o interfață clasică sau pot să deschid direct o aplicație de aici fără să fiu nevoit să mai dau tap pe folder, ca în cazul clasic, unde ai un pătrățel, apeși și după aia deschizi aplicația dorită de tine. Ce nu-mi place în schimb este că stock vine cu foarte mult bloatware. Da, înțeleg că Huawei trebuie să-și împingă aplicațiile de pe magazinul lor, în schimb sunt foarte multe foldere, de exemplu Lifestyle, Școală Auto, Ryanair, Learn English și așa mai departe. Aplicațiile acestea nu sunt instalate. Dacă apăs pe această rotiță, am opțiunea să-mi recomande mai multe sau să îmi personalizeze recomandările. Mi se pare un pic invaziv din acest punct de vedere, dar evident poți dezactiva acele opțiuni, poți să ștergi aceste foldere și în momentul acela interfața devine mai curată. Hai să vorbim acum și despre status bar, care nu s-a schimbat foarte mult din punct de vedere estetic. În stânga avem iconițele aplicațiilor ce au notificări, iar în dreapta informații despre sistem, Bluetooth, sunet, vibrație, baterie, ceas și așa mai departe. Un swipe de sus în jos în partea din dreapta îți aduce în prim plan acest meniu de setări rapide. Fiecare iconiță este animată și îmi place foarte mult acest lucru. În partea din stânga avem un meniu clasic cu notificări unde putem să dăm dismiss la fiecare în parte sau putem să le ștergem pe toate apăsând pe acel coș de gunoi. În ceea ce privește lipsa serviciilor Google, am tratat acest subiect mai devreme. Fiind o tabletă, nu consider că este un capăt de țară. Eu personal am instalat Aurora Store. Este un third party marketplace de unde poți descărca majoritatea aplicațiilor gratis din Play Store. Bravo Huawei, pentru că ai făcut o interfață plăcută și ușor de folosit.
Evident, există și opțiunea de multitasking în split screen sau aplicații deschise individual. Dar atenție, nu toate suportă această funcție. Acum că am terminat cu experiența de utilizare, hai să vorbim și despre performanță. AnTuTu nu mai este relevant. Geekbench mi-a dat parsing error și nu am putut să-l instalez, așadar va trebui să ne rezumăm doar la experiența pe care am avut-o cu tableta. Evident, am rulat Fortnite și, sincer să fiu, nu mi-a plăcut. De ce? Pentru că, deși procesorul este foarte potent, aplicația pare să nu fie foarte bine optimizată. Rezoluția a fost puțin cam mică, muchile au fost pufoase, dar nu este vina tabletei. Snapdragon 865 este un procesor mai mult decât capabil, da, chiar dacă este o generație mai veche. Am observat la telefoane și la tablete că genul acesta de procesoare țin mai mult decât 2-3 ani de zile. Așadar, cu siguranță nu o să ai probleme în a rula aplicații și jocuri pe viitor, iar Fortnite nu cred că este optimizat pentru această tabletă, probabil pentru acest sistem de operare și așa mai departe. Cam asta ar fi de spus despre Huawei MatePad 11. O tabletă care, din perspectiva mea, își merită toți banii, mai ales în acest moment în care noi îi facem review-ul. De ce? Pentru că vine la pachet și cu pen și cu tastatură. Evident, dacă vei dori pe viitor să le cumperi separat, va trebui să mai dai ceva bănuți în plus. Și v-am promis mai devreme că vă arăt o aplicație care se numește VN. Poți încărca diferite clipuri, poți adăuga muzică și este un fel de Adobe Premiere Lite, dar pentru Android, Mac și iOS. Mi-a plăcut foarte mult cum s-a descurcat această aplicație pe tabletă și mi se pare că este un mini workstation mobil. Cam atât pentru ziua de astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să vă dați cu părerea despre MatePad 11 în secțiunea de comentarii de mai jos și ne vedem data viitoare cu o altă mică surpriză. De asemenea, sunt foarte curios ce părere aveți voi despre această tabletă.